orice, http oricum nu avem noi tracker ca să orice cât vrem, de exemplu 1, 2, 3, 4, 5 bară unknowns. Acum ne dăm createază save, se încarcă și ne punem unde să salvăm. Save și torentul a fost creat. Uitați aici, ne arată și cât are 6,97 giga. Acesta a fost tutorialul. La revedere!